Artiști de marcă, talente locale, folclor de calitate, cele mai iubite trupe din România, toate acestea în cadrul Zilelor Orașului, care vor debuta mâine 5 iulie. Timp de 3 zile, pe scena din centrul orașului vor face spectacol numai puțin de 20 de trupe și artiști. Dana, Florin și Mihai, sau mai bine zis Haikyu, vor încălzi atmosfera și vor face show interpretând superhiturile lor. Una dintre cele mai apreciate voci din noua generație, Lora, va urca pe scenă cu un super concert. Artista a activat în trupa Wasabi până în 2009, când și-a început cariera solo. Așteptăm la Reghin și trupa VH2, una dintre cele mai longevive trupe din țară, înființată în urmă cu 11 ani, de doi dintre cei mai cunoscuți artiști de pe piața românească muzicală de atunci, Gabriel Cotabiță și Mihai Pocorsk. Trece vremea, trece vremea. Cunoscută publicului din România încă din 1999, când și-a început cariera muzicală în trupa Andrei, una dintre cele mai de succes artiste, Andreea Bălan, se va afla mâine pe scena din Reghin la debutul Zilelor Orașului. Totodată, iubitorii melodiilor de suflet îi vor putea asculta în acest weekend pe cei de la Direcția 5. Este fără îndoială una dintre trupele cele mai longevive și mai iubite din toate timpurile. Cu o vechime de 22 de ani pe piață, trupa Direcția 5 a abordat în timp mai multe genuri muzicale, precum rock alternativ, baladă rock, electronic rock, pop rock și instrumental. Nevoie de tine, când mă trezesc. Finalistul concursului Vocea României, Vizi Imre, va încânta publicul cu o apariție ce sfidează toate prejudecățile, cu poftă de viață și multă energie. Show live electrizant și de excepție, anunță formația reghineană 112. O blondă mai brunetă, Fata de la 4, Fără să știu, Noapte și zi sunt doar câteva din piesele de succes ale trupei. Spune-mi, oare ai putea să-mi dai dragostea ta? Nelipsiți de la zilele reghinene sunt și artiștii de muzică populară și folclor. Leontina Pop, una dintre cele mai iubite cântărețe de muzică populară din județ, va încânta publicul cu dragostea pentru cântecul și jocul popular de care dă dovadă de fiecare dată când urcă pe scenă. Se poate mândri că a dus mai departe tradițiile satului Hodac, precum și a Văii Gurghiului. Se vor alătura publicului și maestrul Dumitru Fărcaș, artistul reghinean Florin Vos, ardeleanul Vasile Coca, reghineanca Maria Neag, Sorin Pantea și mulți alții. N-am o scară să mă sui, măi dorule. Se țigane așe, se cum îi pute, că ți-oi dată ce-oi ave. Ai știut, ba, de ce-mi faci în bolă, cum mă bagi? Blastăm cu nume de floare, a-la-la-la-la. Mie-mi place să am mulți prieteni lângă mine, să petrecem că numai o viață avem. Mă iubește chiar fata din inima mea, când am auzit, am înnebunit. Rău mă dor, ochii mă dor, de lumina stelelor. Așadar, vă așteptăm în centrul orașului în 5, 6 și 7 iulie, la cea de-a 12-a ediție a Zilelor Reghinene.